Policija din Iernișcara a făcut procesul verbal fals și el azi l-a pus pe șeful de post. Colesnic, care a fost aici, a fost cu ăsta, sectorist, și la sectorist a furat cu aici, de a făcut casă, gospodărie, aici, dar mă pe dânsul l-a pus, el a învățat la școală, cum se spune, zaloșină a învățat. El a lucrat la Trinca la Varș, cu, a cumpărat documentele. Dar mă l-a pus pe dânsul zam comisar, înțelegi. Pe dânsul l-a pus pe colesnic Victor Vasilie. Și comisarul din Iernis care a făcut procese verbale și a eliberat și a dus, dar aici de colesnic l-a pus șef pe polițiști ăștia și ei nu sunt de acord. M-a sunat pe mine, băieți ăștia mă sună, de Nicolea, ta ai fost, ai vorbit cu ministrul, i-am dat toate întrebările și ți-a răspuns, s-a dat, nu i-a dat niciun răspuns. Acum eu îl prind pe voi cu ăsta la telefon, când îl prind câteodată, îi răspunde și pe urmă trece un băcat și la telefon nu răspunde. Eu iau alt telefon străin și îl sun și ia că chiar ieri am vorbit cu dumnealui de prezența asta. Să vii la fața locului, să vii să reclarifici întrebare, înțelegi că băieții nu-s dovolnu. Înțelegi că l-a pus pe ăsta care hoț și bandit, înțelegi, și el a vrut în primar și la Trinca, a furat 4.000 de cuburi de ceatră, înțelegi, nu a făcut un proces verbal și spune că e tătă în regulă și ei și l-a pus vicecomisar. Cum poți fi vicecomisar? Poate că din banii ce și-au cumpărat funcția, și crezi că se dea așa pe ochi frumos? El nu numai funcția a cumpărat, el a furat și gradele. Gradele a cumpărat. Pichirski este acolo șeful lor, care la Chișinău, înțelegi, care e poliție, puteta asta, că ministrul mi-a spus, domn Petrovici, eu am 1.800. Băi, tu ai, poți ai și 10, pe mine nu mă interesează cât ai, dar tu ai spus că ești om cinstit, știi lucru, ai 20 de ani de când ai lucrat în poliție, știi puteta asta și poftim, dă-i răspuns. Ia ca și întrebare. De el până în prezent nu-i de răspuns, fuge. Și am avut televizie, am avut tot, înțelegi? M-a întrebat la televizie dacă poate să mai pot filmeze, să mă tot, am declarat tot, înțelegi? 20 ceva de minute am vorbit cu dânsul la Iedriț, l-am întâlnit ca pe un om, înțelegi? I-am spus, lasă, dacă nu a făcut Năstasă, nu a făcut Maia Sandu, eu criticat tot, hai să vedem ce îți faci tu. Dar ce-a făcut ei? Nu a făcut. Ai văzut ce ți-am dat ții groși de var care nu știa a cui, înțelegi? Dar e poliție era, înțelegi? Ei erau groși de var pentru poliție. Dar o groapă de var costă 1.000.000. Fie de cum, dar nu-ți clarific nimic. Că am scris, tu ai văzut că cu omul Spanu dat la, s-a discutat întrebarea mea la Parlament. Eu am scris scrisoare adăugător la procurorul general, la domnul Alexandru Stoianoglu. Stoianoglu. Da, i-am scris lui. Am ușat hârteile mele la băț, la corupție. Nu lucrează nimeni, nu lucrează nici corupție, nici procuratura, nici nimic. Și că eu acum în săptămâna asta, ia că tot cu arderea varului, ia că numai săptămâna asta am primit 3 răspunsuri, 3 vreștiințe, că le-am făcut, zici, ar varul să arde, la satul Ternul, acolo, să arde var, fără nici o mică. Și la noi de-am văd parte să mai arde câte una așa, dar să aici parcă leac s-a oprit, că eu scris sesizare procuratura și ecologie, îl test la primar și văd până când șer pe loc, dar băieți văd că se prietesc, aduc teatru, aduc dăciune, aduc, eu nu pot să merg din urmă lor să-i caut. Este poliție, este procuratură, eu, Oleg, nu prinesc bani. Eu nu prinesc bani, eu vreau să ies cu ministru, zic, domnule ministru, ia că eu lucrez cu poliția de metale, îți arăt aici ani de zile, cât lucru am făcut eu, nu poliția a făcut, dar Petrovici a făcut. La ecologie și istorie, înțelegi, am vorbit la Ministerul Agriculturii, acolo care este, că vezi că el e ecologie sub aripa la Ministerul Agriculturii. Am vorbit cu unul care a fost aici la Trinca Gălușcă, Victor, și am spus, domnul Gălușcă, eu de atunci lucrez cu poliție cot la cot, înțelegi, da? Eu nu prinesc salariu, nu prinesc nimic, dar banii cât s-am adus aici, zic, măcar să aibă sobiste. Eu zic, aici de la ecologie, de rău de ghine, mi-au dat o băcat de bleacă acolo, care nu costă nica. Dar aici, măcar mulțumesc, nu spun. Nici poliția, nici procuratura, nici Ministerul Justiției. Eu am pierdut toate dosarele și am le-a scris lui Stoială, ăsta lui Alexandru, i-am scris, deci eu vreau la asta să vii o comisie de la Ministerul de Interne, de la Ministerul Justiției, la Procuratura Generală, spun eu că am acasă un sac de hârtei. Știți că nu s-au adeverit. Care la corupție, i-a dat la corupție. Eu la corupție am 12 ani de zile de când scriu. Am fost la audiență, cum am fost și la
procuratură și m-am văzut cu tine pe la ecologie, am bătut cu cioarele ușa acolo, am răcnit, îi fugeau, sunt cu eu. Dar eu ce fac? Am rămas cu astea probleme. Vreau să scot treaba la capăt, știu cât s-o mai furat din de fileul Trinca, că o să vede că s-o furat, zici, nu se vede să-i spui el, că nu se vede urmă, domn Petrovici, acolo, nu se vede urmă. Dar tu știi, șez acolo cu capul în carieră, să vezi, să vezi urmă. Și ia că și zic, și aici să implicați test, Procuratura Generală să implicați, care ultima dată a venit cu groapa de var, vagoane de lemn, ai văzut că sunt acolo sub pădure. Am venit la pădure așa e acolo la noi, o prins-o pe și ea, că șoace, o prins-o, tot și crezi. O dat bani și scapă, că așa e la noi aici să faci. Tăitură acolo, tăiet, îmi zici, unde rămâns pe Mahalava și pe la stâna și ea acolo, ai văzut și copaci erau mari la pădure, acolo tăiet, tot o tăiet, la oaltă tăiet, tot, și l-a vândut tot pădureasa și ea acolo. Dar pădureasa n-a vândut din capul ei tot acolo, înțeleg. S probleme. Acum am făcut alt material, am fost la spital, aici avem teritoriul spitalului din Trinca, deci am făcut articole făcut cu Chicu ăsta, eu am fost la dânsul la audiență când el era secretar de stat la Griceanu și el atunci mi-a spus, zice, domn Petrovici, ce ai venit? Și vrei să-i pui pe test la zid? Am articole, ai să vezi acolo, că acolo dacă ai să te uiți, vine, eu am făcut articole cu Chicu ăsta. Cum să mă el spui? Eu m-am dus la dânsul să-i spui el mie. Eu zic, am venit la mata să cercetez cazul, înțelegi, care-s vinovieți, să fie trași la răspunde. Nica, el azi jete și bufuie pe Republică. Coță și bandiță azi la guvernare. Ce să le faci? Și ia că e treaba, treaba asta, dar eu vreau și eu, chiar aș vreau să merg în direct cu voi, să vedem mai mult, să discutăm, înțelegi, poate vine cineva, să mă ajut și mine, că eu nu pot de cioare. Dar vreau și eu un ajutor, poate Ministerul de Interne, poate dau și ei ceva un ajutor să-i vedea că am lucrat cot la cot și să arăt că am un sac de hârtie. Că nu ei au făcut acolo, dar Petrovici a fost. Șeful de post ăsta care vezi colesnic nu a făcut nici o proces verbal, că neamurile lui și să ne poți să iei de la ver care au cărat chiar de acolo. Eu mă duc și pun capul, dar el nu vrea să pui capul la bătaie acolo, că e de sat. Dar eu duci, nu sunt de sat. Pe mine mai degrabă să mă scoată primarul din sat, să mă duc să mă împuște undeva, cred că. El așa și s-o coate, înțelegi, că este om trebuie scoat. Cred că l-am prins primar iar la spitalul tăiet acolo, copaci, o tăiet, tăiet, fără voie. Fără voie tăiet copaci, groși avem teritoriul spitalului, care sunt tot de sud de ani copaci și nu trebuie să-i taie el acolo, că n-are voie, trebuie ecologia. Am sunat la Edu, la Bălți, că ei trebuie să dea ireze. Mi-a spus domn Petrovici, pe 2020, eu n-am dat nici voi stai copaci în Trinca lui primarul, nici la unul n-am dat stai copaci. O tăiat copaci acolo, vreo 50 de cuburi, dacă nu și mai mult, eu știu cât de lemn, de stejar, de acolo copaci, de... Asta a fost la spital la noi aici este. Dar să vezi acolo, eu am dat, înțelegi, cum era spitalul în 2008, și astăzi el a rămat acolo, a luat 100.000 să facă alt gard, nu-i, dar gardul așa care a fost bun, a fost un gard. Lua și l-a răschit, a stricat tetul, a dus tractorul. Are tractor când îi trebuie la zapat, la canal, apoi este din Trinca, care el a furat, înțelegi, că din carieră o zapat cariera tet. Cu ușeala și așa îi spăcinește primarul și vine și îi face tet, pe datorii, da, acolo îi face lucru. El are clientură, are și lucra, înțelegi, acolo. Dar spitalul degeaba acolo, 100.000 o pune, că așa e primarul de la Trinca. El are legătură cu blatul pe aici, de care cu bani, înțelegi, și așa se face. Au făcut un pod într-o repă de 5 milioane și 200.000, care acolo e o prăpastie, înțelegi, e o nevoie care nu trebuie puteți să făcut 60 de metri mai la vale, avem pod până treșem, înțelegi, dar au făcut într-o repă și trebuie spusuit niște bani acolo. Uh-huh. Școala sportivă așa până în prezent nu-i clarificată cu doamna Griceanu, că eu i-am scris ei și i-am dat, înțelegi, că eu a fost și domn Petrovici, eu o să mă duc și o să mă clarific, mă tati jelui pe mine. Și nici până în ziua de azi nu se jelui pe mine Griceanu. Eu am dat bani pe școala sportivă. Era ministru finanț. În 2006. Și astea sunt probleme, astea nu se clarifică nimeni până prezent. Dar procurorii care mi-au dat răspuns, sunt niște mincinoși care și sunt alți și ei clarifică întrebările mele, înțelegi. La mulți cap aici de procurori care au făcut și trebuie trași la răspundere. Nichita, unul Nichita, șeful lor, a doilea este Ghinadi Pârlii, a treilea este Ugă Mihai, care a fost la fața locului. A pus mâna, cred, 102.000
Eu dat pașul, vagon de lemn, mai băieți, că așa nu uite la mine pe Facebook în rând, este reclamă așa de cu vagonul de lemn, care nu avea niciun document. Groi de var care lucrează acolo, au fost vreo 10 groi de var, n-au documente. Arată documente de urmă, de urmă arată documente. Și legați cu poliția, cu procuratură și Petrovici nu poate face nimic. Și l-a învățat în ce să facă aici, care e patronul. Scrie, nu scrie tăti în grochi reptili, dar scrie pe Ivanov, Petrov, Sidorov, care prinde unul, vei, vrei ca eu am să-ți dau 200 de rubli și hai să scriu cu vărăria asta pe tine. Și așa sunt întrebările și fac, înțelegi. Asta este o încălcare a legii care trebuie trași la răspundități. Poliția și procuratura din Iedriță, tăți înțelegi că sunt, cum a rămas aici încă doi care, dar nu câți doi, dar ei stăți aici. Ei ca papagali procurorii ăștia lucrează, că așa îi mânânțeie procurorii, spăcinesc la cel mai mare și spune cel mai mare și e faci. Înțelegi? Și atât la noi cum merge. Ei lucrează ca papagali, Olen. Am înțeles, Badi, și am înregistrat ce ai spus, Mata, înțeleg că vrei să facem public atitudinea asta și despre polițistul din sat și despre procurorii complici ce și despre primarul Gudumac. Despre primar, despre colesnic, despre ce se întâmplă, că văd că acolo îmi scrie ei băieți care au fost cu mine, băieți, tot așa, auzi, Ole, băieți, văd tu mai din Franța este unul. E bai de capul lui era. Eu am lucrat, da, eu am lucrat un an și 7 luni, dar am lucrat la nalogovă. Eu plătem nalogul și aici am fost, am umblat și am văzut cu mașina de amănuntul. Eu avem document și am și am, am, dar am document și de la mine, se păstrează. Eu nu am zvârlit documentul, nu am zvârlit nimic. Și am când am catat că trebuie anul și ala, pe atunci când ești la pensie, trebuie anul și ala să-l clicesc, un an și 7 luni acolo. Poate zic, mai vine eu vă câteva capești, dar când am dat pe urmă să fac din nou să... Recalculare. Recalculare, nu vreau să-mi facă recalculare, înțeleg. Bun, mulțumesc pentru apel. O să găsim vreo ocazie și poate o să ieșim în direct, dar trebuie să rezolv problema tehnică. Dacă nu reușești cu băieți, ce e cu Zoom-ul, poate îți vorbești cu mine prin Messenger într-o zi sau prin Skype. Oleg, eu vreau, dar vreau dacă și dacă mai mulți vreau ca să ies, dacă poate, eu nu pot aici. Și cum de așezat, lasă vii la mine, Valentin, el poate să răbie, să răbie, poate el să pricepe mai mult, zici, la noi în sat nu sunt băieți ca să vii să mă neșrez aici, toți îți duși, zici, dar am un pățan, zici, care a fost cu mine, vai de capul lui era, l-am luat cu mine cu mașina, când trebuie un băiet l-a pus în caldare, cartofi și apă, morcuși, sfecle, var și-am vândut, înțelegi, eu am document treaba asta, că așa s-a făcut atunci, când două, în, 92, când s-au de 90, când s-au desfăcut organizațiile astea, toți îmblau cu mașinile în arendă. Și nu numai eu, dar toată baza din Iernițe, erau sute de mașini. Toate îmblau, înțelegi, și eu am descoperit treaba asta la corupție. Și când s-au aflat, înțelegi, că aici se făceau tot ilegal la dânsă. Eu eram cu patent. Dar și eu și eu luau năclăz de la fermierii ăștia care sunt. Auzi? Și când mă dată clăscate și eu năclăz în nulio, păstrat. Că el scrie tot exemplare, știi, că Naclada are 5 exemplare. Și acele 5 exemplare, fata cei care au formit, tot la 5 exemplare împărțe la 5 mașini. Și propus că cei care pentru storul și totul scrie și odată. Dar poliția nu se uita la asta și avea. Dacă ce și îi dai 20 de lei, el le pune în buzunar, e bun, mai lua, dar altul 20 e bun. Tot stângea, atunci era, asta era, așa lucra poliția. Dar mă, când l-o strâns pe dânsul și când se răspund în fața legii, aici de la corupție, îmi dă răspuns domn Petrovici. Mă, ta știi că nu putem să-i tragem la răspundere, fiindcă nu s-o păstrat năclăzări. Eu și fiind și eu la grădinița de copii, îmi dai răspuns tu mie așa, de la Bălț. Și amul le-am spus aici de la Bălț. Soarea mea, plângerea mea, și de la Bălț. Acolo texit, și de, din nou. Este alt băiat nou, venit un șef nou, zici, am greit cu dânsul. Și băiatul ăla care este de la Bălți, care a fost la mine, burlacul și cu bucătar și cu unul Titus, aici trebuie puși trași la răspundere. Eu încălcat legea, eu încălcat tot, înțelegi, că eu mi-a dat răspuns din sute și mii de scrisori, mi-a dat măcar la unul câte-i negru și pune, zic, domn Petrovici. Chiar atunci când am prins mașinile cu var, când ai făcut, dacă ți-aduce aminte, am prins mașinile cu var, care au fost dus la poliție, pe articolul 265, trebuie confiscat varul, mașinile tot era, că acolo era scris în ziarul de gardă, a fost un articol la Chișinău, a fost o dezbătută întrebarea mea acolo, trebuie să fie, ce-a făcut? Aici de la Chișinău era unul,
Tanasa mi-a spus, lasă, Doamne, tu ești am prins, noi am ușa să-i învățăm bine. Că trecut o lună, trecut două, trecut trei, Domn Petrovici au dreptate, nu putem face nimic. Ia ca și mi-a dat răspuns, gata, duci controlează stijelui. Cui stijelui? Coleg, ia ca și întrebare. Și eu cât mai șer și mai pot, înțelegi, vreau să-i scos, să văd un rezultat oricare. Dar vreau să vii la o emisiune, tăți, deci, Ministerul din Intern. Și nu am învățat să fac procese verbale false, sute de procese verbale false. Am făcut bani, înțelegi. Tot e legat cu colesnic, e legat cu comisarul din Ienesc, e legat cu tăți, înțelegi. Și aici este chiar comisar, care este unul acum mai venit. Tot e bandit, înțelegi, care moș general lucrează la poliție, el e din târnă, la dice, la mine. Dar moșul lucrează ministru, are toate neamurile lui, el e general acolo, lucrează la Academia de Poliție, eu știu, toți băieți care se duc la Academia de Poliție, toți merg prin trânsul, toți banii merg prin prin ministru și apoi ăsta, prin generalul și ala. E că unii, vrei toată legătura și banda, tu vrei și ei. Am înțeles, am înregistrat și o să public în seara asta. Mulțumesc pentru mărturie. Noapte bună. Mai am de adăugat aici, înțelegi, chiar au fost și Andrei Năstas și Maia Sandu și lui Greceanu. Eu le-am scris la tete, le-am scris, înțelegi, în științările mele și am dat lor, este scris deja. Am așteptat că Andrei Năstas să vină la Ietnin să fășem, spunem mâna pe băieți. Nu știu ce a făcut, ce a drez, nu a venit nici Andrei Năstas, mai nici Andrei Năstas îi scrie mulțumesc domn Petroși pentru informații. Maia Sandu nu mi-a dat răspuns, înțelegi, măcar că eu sunt cu partidul Platforma, dar deputate. Eu am fost cu Deși, dar acum am rămas singur, nu mai sunt nici cu Deși. Pentru că Partidul Democrat, Dinu Plângău ăsta, are rude, el e din Iedriță. Și a făcut el? O adus cu Tațu, eu a adus pe Preșcan, care a fost șeful la ecologie, eu l-am fugărit, deci, ca să nu vin în partidul ăsta. Am fost la o ședință, la Iedriță, așa cum cu Charlie, m-am dus acolo, l-am scos afară, l-am fugărit să nu vin. Pe urmă și de caz, ole, gata, eu îl văd că el e în Consiliul Raional din Ienis, din partea lui Maia Sandor, Andrei Năstase, nu știu cui. Un bandit care el a fost și a furat cu ecologie, a furat din jeu, a băut prin carieră, până l-a lins Porsche, câinii, îl mânca din jeu prin carieră. Dar amul el a venit la partidul Platformei de Unitate și el e consilier în Ienis, ce să-i faci? Dar pe noi ești care am fost de la început, din 2015, care eu am dormit în palat când am dormit acolo 2 săptămâni. La Chișinău, am fost alături de dânsi, înțelegi? Dar noi am rămas 20 de oameni care am fost la început, ne râdeau test, ne spuneau că domn Petrovici, eu i-am scris și lui Andrei Năstas și Maia Sandu, cui am rămas noi? Dar de aceștia 20 de oameni am rămas să ne măruiești, nu au un prieteni nimic de mântrâns. Eu mă țin și am șerut în zi să vii, și nimic.